Can you also talk? Da? Vrei să vorbesc? Aici este Raul, care spală vasele. Yeah. S-a oferit singur să spele vasele, să o ajute pe mami. Bravo, Teo! Mulțumesc frumos! Ești cel mai grozav! My name's not Theodore. Oh, Doamne! Raul, nu Teo. Am zis Teo? Raul. Bravo, Raul, ești un grozav. A spălat deja, uitați, avem aici, ia, uite câte a spălat, avem aici și ăstea, bravo, Raul. Și încă mai are câteva, le clătește bine, așa, bravo, Raul. Te frige sau de ce faci așa? What do you mean? Păi nu înțeleg ce faci acolo. What are you on about? I'm Trebuie să-ți cleaning. clătești și, uite, că a rămas spumă, clătește și mâinile. Așa. Așa. Și acum pui acolo. Bravo, foarte bine, grozav. Vă place să spălați vase, domnul Raul? Da. And now, if it's spongy, wet, Ce mai aveți acolo de spălat? it's gone. Ce mai aveți de spălat, domnul Șoru Raul? Mai aveți puține. Imediat. Coffee. Nu, acolo a fost lapte sau coffee, da. Aveți dreptate. You want to see this, guys? Spongy time. Right. What else do you want to say? Păi ce să mai zic? Ați vrea să spălați vase în fiecare zi, să o ajutați pe mami? Yeah. Not all the time, maybe, because we're not always having dishes here. Come on, every day we have dishes. And not just once, more than once. Because we're eating 3 times per day. Yeah, but I eat more than 3 times per day. Așa, clătește frumos. Clătește bine, așa, bravo. Dar de ce o mai pui și acolo? Dacă o clătești, pune-o direct aici. Nu mai pune să pun. Dacă ai clătit-o, o pui direct aici, Raul. Also under, like this. Ai făcut la apă acolo, Jesus Christ.